Salut! În episodul de astăzi voi răzui 200 de lozuri la 10 lei cu 3 posibilități de câștig. Mamă, dar ce cărămidă! Uitați aici. Așa. Asta e cărămida, 200 de lozuri, am dat 20 de milioane pe ele, 2000 de lei vechi, noi, 2000 de lei noi, 20 de milioane vechi. Aici e contul unde puteți să-mi donați ca să trag lozuri. Vreau să trag 1000 de lozuri, de astea la 10 lei, bucata. Și costă 100 de milioane, cine vrea să doneze 5 lei, 10 lei până adun. Mai și o cărămidă asta mică, 20 de milioane, am dat 20 de milioane pe ea. Asta e piesă. Ia să vedem, ies, o pocnesc sau nu o pocnesc. Hai să trecem la răzuit rapid, că eu fac clipurile scurte, eu nu stau mult la discuții. Am revenit. Cel mai mare câștig a fost de 50 de lei pe un loz. Am prins 5 cărămizi. Astea sunt câștigătoare, astea sunt pierzătoare. Am prins 63 de lozuri câștigătoare, 62 de lozuri. Au fost cu 10 lei și unul de 50 de lei. Din 20 de milioane vechi, din 2000 de lei, noi am reușit să recuperez 670 de lei, deci am pierdut 13 milioane 300. Na, nasol. Asta e, urmăriți episodul următor, nu uitați de donații, cine dorește, că vreau să trag 1000 de lozuri, nu 1000 mult, vreau să trag lozuri, să rad toată zona mai lozuri. Așa că puteți dona 5 lei, 10 lei, 100 de lei, 100 de euro, nu contează, e și în euro contul. Să rad aici toată ziua, să vedem. Chiar n-a fi unul mare câștigător, până acum a fost cel mai mare, a avut 500 de lei. Pe alte lozuri, nu aici, în astea 200, în astea 200 a fost unul de 50 de lei. Așa că urmăriți episodul următor, voi trage alte lozuri și nu uitați de donații. Bye, bye!